viață mucho sau de ceva să... Trebuie să vin, nu știu să te Cu ce să te... Da, nu știu, de asta, nu e mare de discutare care ar putea fi. Bă, lasă floarea, mă, chiar că eu nu fac. Până vine bunică să vei încerca eu ca o plărat. Cum nu? Nu, mă, de eu de asta trebuie să-l mâni. Hai că n-am... Bă, fie atent la unde câte ceasul. Eu găsesc să fac ce până la 11 noaptea. Hai de asta. Nu mai fără pula de eu din asta, dacă te vezi, nu mă duc. Hai, nu, odată, nu. Nu pun pe YouTube, dar să dau când ești treaz să vezi. Nu știu ce a plăcat. Să trășești cum te așa. Deci, hai mă duc-mi, că mă rog să te și în taca 32 de ani. Nu, de ce te ții de mine? Nu mă dă. Da, mă. Ăsta de pe tine nu te ai acum să vezi să fii. Ce? Ce? Păi și cea că floare spontanul nu știu unde, să-mi dau floarea pe cei spontanul. Bă, dar ce? Ce timp de ce nu vine pe mine? Ia telefonul, vezi, poate să și pe Bagă-l în buzunar. ușor, ca să am cu tine. Ține-mă pe prețul lor și putea să... A? Acum, cumva, nu știu cum să scot afară din casă. N-am venit. Păi nici eu nu sigur că mai poate fi ceva mai. Păi, ce să zic, dacă măcar ar merge acum acasă, ce știu de zic. Nu, că tot aici, că nu te să spun că femeia acolo, nici nu s-a dus nu pot, nici s-a dus soții, nici nu pot să spun. Nu, dar asta e că nu pot să spun, de că nici să trebuie niciodată. Că nu chiar acolo stă unde trebuie să ieșim noi. Da, dar... În pingulă, merem? Trebuie 20 de să trecem în clasa ei. Merem? Nu. N-am cum. Nu,